Salutare lume și bine v-am găsit la Minecraft la Tropice, aici, cu Darius. Și m-am pus pe Peaceful pentru că cineva mă tot ataca. Și nu dăm nume. Ăsta, broaștele. Sper că nu se vede. Stați așa un pic. Un minut. Așa. Da, îmi sună Facebook-ul, da. Hype. Da, și păcat că n-are Tricapitator. Deci e un mare dezavantaj, măi. Am găsit din alea Red Trifro care mă enervau pe culme și am zis, Dariuse, dă-te dracului. Cine te-a pus să încep seria asta? Și am zis că eu. No, acum trebuie să bag numai sabie, un topor. Suntem Gucci to go. Aici vedeți voi că sunt mai multe. Uite, un prieten de-a nostru în puii mei. Holy shit! Deci asta dropează creeperii. Lol. Într-un fel e mai bine. Ne dropează flori. Dar nu mersi, amice, că am avut și eu flori destule. Cred că o să fiu mor de foame pentru că n-am resurse. Și da. Ghiciți ce? Nu o să-mi fac casă din bambus. Ce seamă? Shit! Shit! Hai, bă! Explodează în măta. Stați, stați. Înainte stați un pic. Un minut. Game rule. Keep. Dorit. Așa mă doare în pulă. Și-o punem pe easy. Am pana mea, frate. Canibalus. Trebuie să scap de împumii mei, altfel. Nisip mișcător? Nu. String. Da-te, mă! Pizdă. Nu mă pot mișca, mă, la ăștia, pui mei. Găsesc eu alt loc de casă în pula mea. Uite acolo sus. În copaci. Mână, cu aia ce să discuți în pui mei. Uite, am găsit bambus. Bambus. Sper să nu mai găsim rahați din aia căcați și... Într-un fel mai bine ce fac acum creeperii. Că explodează și pun flori. Iară! Futuți! Idioții toi, bă! Să-mi trag palme, uite! Iară? Lol, aia sunt altceva. Aia sunt teni. Futuți-i, bă, idioților, bă, lăsați-mă în pace, bă. Lăsați-mă în pana mea. Coa. Deci asta este familia Coa.
aveți ceva? Boșilor, checoa. Bine, frate. Chiar n-aveți nimica, sunteți așa de săraci? Futu-vă în nas. Cai. What? Nu știu dacă era posibil așa ceva. Da. Și vreau să-mi fac o casă. Vă zic imediat unde. Cred că aici. Undeva pe insula asta, da, să dau time CD. Cum nu mai mi-e frică de căcaturile alea. Acolo să-mi fie mie casa. Uite-te, mă. Hai, mă, hai aici, futu-ți maica ta, acum hai să te omor, mă, pizdă. Aia, lol. Hai, mă, hai aici, futu. Nu mai am. Gata. Deci o să merem acolo. Ai așa repede vine, mă, când termine, mă. Blue Tree Frog. Hai, că te ține la deportare. Pis de la mumă ta să-ți fut. Așa, dă-i, bă, dă-i. Hai, tu ești alea, mă, pizdă. Ai ce mă enervează ăștia. Fu. Merg sus aici. Să ajungem la copacul acela. Mare și frumos și elegant și cât de cât. Uitați, acolo să ne fie nouă casă. Și după ce termin seria aceasta, nu o să fie foarte multe episoade, vreo 10-11, cam așa, o să mă apuc de Hexit. Hexit sau Techit? Posibil Techit. Foarte posibil Techit. Da, mie mi-a plăcut Tropicraft-ul mereu. Și, da, vreau să joc în continuare. Orhidee. Și ne stabilim noi aici. Arată foarte bine zona, deci va fi destul de ușor să observăm lumea noastră. Dacă o să ne mutăm într-o casă în copac. Aveam un prieten care crea că există Meti în 2 copacus. Da, nicio legătură, dar da, vreau să vă zic. Nu mai știu cum. Lemon, hai să luăm Lemon. Nu știu cum i-a venit ideea aia prin cap, nici el nu s-a gândit la ce-o zis. Și-o zis că, mă, poate există Meti în 2 copacus. Uitați, ăsta e un loc perfect. Deci, aici o să spargă chestia asta. Și o să mă apuc să-mi fac casa.
Da, deci o să-mi fie de aici începând, o să ocolească. Hai să facem blocuri de bambus. Este bambus double. Ah, e ok. Așa. Așa, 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 așa. Așa. Bambus double. Așa, ar veni cumva așa. Și avem deja podeaua dacă stăm să ne gândim. Hop, way, home. Mai avem nevoie de bambus. Bambucea. Unde putem găsi noi bambus? Să ne uităm. Uite. Un chest. Ce bine. Enchanted book. Sharpness 5. Holy moly macaroni. Poate mai este vreun chest pe aici. Și avem și mâncare. Lemonuri. Ei, nobody. Orange. Foarte multe resurse. În afară de bambus mai puțin, dar deja au crescut un bambus. Really? This sort of boys. What the fuck? Holy shit. Ce îi pui mei ăla? Licurici, poate. Hai să încercăm și cu touch din asta. Lol. Bă, mă lovește fulgerul și nu știu eu. Mâncăm o portocală. Poate chiar mai multe. Frate, hui copacul ăsta ca să știu de cine mai iau. Uite. Ulicoriciu. Wisp. Ce e asta? Nu știu. Nu mă interesează. Mă baricadez puțin înăuntru. Cât să fac un crafting, se poate? Nu. Gata. Lol. Uite. De ce te-ai luat de un om amărât ca mine? De ce ai fi atât de prost? Așa. Luăm astea jos. Nu-mi place la băiat. Așa. Bă, că m-a lăsat vrăjitoarea aia în pace. It's son of boys. Wow. Ori libelulă. Opa.
Da. Cam atât a fost și cu acest episod din Tropicraft. Eu sunt Darius. Bye bye!